ieșit unde am ieșit, în Bundu. Ok. Nu, echipează-mă cu parașutul între picioare. Stângul. De lanțul ăla m-a prins? Asta e siguranța. Da. Piedica, ca să nu pleci fără ăștia pe parte și acum în picioare pe treaptă verde cu casca de fier. Cu GoPro mai ales. Am GoPro mai jos. Ridici în picioare. Aici, în partea asta. Mâinile poți să te prinzi de mânere, te așezi ca într-un scaun. Perfect. Bun. Pregătit? Da. Distracție faină, a? Mersi. Salut. Salut!
Dar mi-e util ăla, că bag tot felul în el încărcat acolo. Ai, ce fain urci pe asta, mă. Am tras ambreiajul, tot în regulă.